Salutare, dragi pescari, și bine v-am găsit! Mă numesc Vuculescu Bogdan și astăzi doresc să vă prezint gama Black Supreme și umectarea ei corespunzătoare pentru un pescuit afider și momitor. Cantitatea de apă care trebuie folosită la umectarea acestui model de nadă este tot undeva la 300, vara chiar 400 de ml de apă. Bineînțeles, umectarea o voi face tot treptat. Este o nadă de culoare închisă, foarte bine de folosit pentru ape limpezi. Este de o granulație plină. Cam așa arată după prima etapă de umectare. A mai rămas undeva la 150 ml de apă de adăugat. O lăsăm să stea undeva 15-20 de minute, după care o sităm și adăugăm restul de apă. Nada aproape că este uscată, a tras foarte bine apa. Mai adăugăm cantitatea rămasă de apă, după care o sităm. Un lucru foarte important este să adăugați treptat cantitatea de apă până ajunge la consistența dorită. În primul rând, de adăugat apă, mai puteți adăuga, dar de scos nu mai aveți cum. Cam asta este umectarea. Așteptăm 5 minute, 10, o mai sităm și este gata de pescuit. Cam așa arată nada Black Supreme după umectare. De ce trebuie să mai aveți grijă pe parcursul partidei, după probabil o oră, două, va fi nevoie să mai adăugați puțină apă, indicat ar fi să adăugați cu pulverizator. Salutare și fir întins!